Bună dimineața! Bine v-am regăsit la podcastul Drumul spre 50, alături de două invitate de data aceasta. Este vorba de binecunoscuta Kingo Sebeștean, pe care o vedem în fiecare dimineață alături de mine aici în studio ionujarca.ro din Oradea. Și de data aceasta mai avem un invitat special, pe care o să-l descoperim pe parcursul podcastului și o să vedem și de ce. Pentru că am ajuns după atâtea discuții cu Kinga, am ajuns la momentul în care e bine să vedem și cum ne îmbrăcăm și dacă, ce legătură are moda cu sportul sau invers, sportul cu moda, fashion-ul influențează, nu influențează. Și de data aceasta, pentru că au avut și o colaborare de succes în anterior și pe viitor, avem invitat alături de noi pe Olivia Popovici, da? Care este director creativ al brandului Rădeana Mavi. Așa, spune-ne un pic mai multe despre partea asta. Noi, sediul nostru este pe Borșului 22A, la fabrica companiei, și livrăm în toată țara. Avem și ai experiență online ca și director creativ de aproape 20... În moda și în fashion și în retail de peste 15 ani. Da, lucrez de la 19 ani, din primul an de facultate. A fost primul job? Adică a fost direcția... Da, m-am dus în direcția asta exact, lucrăm pentru companii mari de modă de la 19 ani. De la 19 ani. Deci practic tu asta ai făcut toată viața ta până acum. Exact. Perfect. A făcut exact ce i-a plăcut. Ce-mi place. Am avut, norocul sau cum să numesc, de a face mereu ce-mi place. Excelent. Și cum v-ați cunoscut voi două? Sau cum ați luat legătura? Da, exact. Ai auzit ce a spus. Face ce îi place. Și eu fac de... știu că și tu faci ce-ți place. 19 ani și exact povestea asta. Fac ce-mi place și am făcut un brand din tot ce fac. Cum ați ajuns voi două să lucrați împreună? Eu când am venit în Oradea am făcut un proiect pe sport și modă, am avut și psihologi, nutriționiști, în care pur și simplu am făcut o transformare a participanților. Programul se numea Metamorfoză și vrem să continuăm și în 2023 pentru că a avut un succes enorm de mare și rolul nostru cum a început podcastul, rolul meu în modă sau în sport și rolul lui Olivia în modă și în sport, am făcut o colaborare foarte, foarte frumoasă despre care am vrea să vorbim ca să motivăm toți cei care se uită azi la noi să știe ce este important în... Care a fost rolul Oliviei în partea de sport, ca și fashion? Cu ce a venit ea în plus? Deci toți cei care au venit la noi au avut kilograme în plus, au avut probleme de sănătate și transformarea normal s-a întâmplat în 6 luni. Deci noi am început în prima lună evaluările cu domnul doctor Alin Iova și doamna doctor Pușa Dorina Fărcaș și doamna doctor Olivia Ligia Burtă și au început antrenamentele de slăbire, de tonifiere, iar aici au intrat psihologi și stiliști, adică Olivia Popovici, pentru că cei care au venit la antrenamente în fiecare lună s-au schimbat și ea a venit cu partea ei în care a ajutat pe fiecare femeie în parte. Individual, da, păi aveam nevoie de garderobă nouă. Liberă? Da, în funcție de deschiderea fiecăruia, dar la final toate s-au deschis în direcția modei și a stilurilor pe care ele nu le adoptase până atunci, pentru că cu câteva kilograme în plus, stilul tău vestimentar e diferit, adică porți mai mult haine largi, de nuanțe închise și nu prea ai încredere să îndrăznești să, porți culori vii sau haine mai strâmte sau puțin mai, moderne. Asta este ca o preconcepție că trebuie să porți haine mai închise, mai sobre, mai din păcate. Sau adică tu cum le-ai regăsit pe ele? Tu ca fashion designer, ca și director creativ de un pic fără încredere în ele din punctul ăsta de vedere. M-am lovit de blocaje, de multe nu-uri, dar cu cât s-au văzut mai slabe, în a schimba. De a purta haine mai elegante, mai cu colorate, culori, cum mai pe corp, mai moderne. Și care să fie cumva adaptate pentru fiecare, că asta ziceai. Fiecare participant a fost analizat în detaliu, funcție de nevoi, de forma corpului. Am lucrat mult și pe partea de imagine totală, freză, ten, manicură, îngrijire, care e foarte importantă pentru o femeie. În cât timp ai reușit să schimbi, să zicem, o persoană
sau cel puțin să dești ideea că poate fi mai bine și dacă te ascultă în sfaturi. Da, a fost cumva individual pentru fiecare, la unele mai repede, la unele mai târziu, dar în cele 6 luni am reușit cu toate. Cu toate? Da. Și unele acum? au avut deschidere din start, unele treptat, văzând că forma lor se îmbunătățește, că imaginea lor se îmbunătățește, forma lor și așa mai departe. Chiar a fost așa de fain să vezi eu pe partea mea de sport că se topesc kilogramele și se formează, deci corpul în fața noastră în fiecare lună se transformau fetele. În prima lună, a doua lună venea Olivia, veneau după, nu știu, ați fost la mai multe, ducea la shopping. La shopping, Și da. de la M la L. Tu mergeai cu ele la shopping? Da. Da. Atunci când a fost deja rezultatul cam pe final, am putut să investim în garderobă. Până atunci au mers doar pe ideea de articole pentru sport, pentru antrenamente, unde aveau nevoie de susținere, pentru o bustieră nouă care venea, era altă dimensiune. Cu asta ați început, da, practic. asta au fost pașii. Iar în ultima lună, când deja se vedeau rezultate vizibile, atunci am investit și în garderobă, de la A la Z. Practic a fost un drum de a câștiga și încredere în ele, Exact. treptat, Exact. ca să ajungă cumva să fie schimbarea completă, acel program de metamorfoză pe care tu îl aminteai, nu? Da, foarte mult am lucrat și pe partea de hidratare. Noi împreună trebuia să învățăm un stil nou de viață. Exact. Au băut apă multă, se vedea pe piele, după care ea putea să lucreze pe machiaj, să arate, să folosiți nu știu ce machiaj, eyeliner, pentru că înainte nu aveau curajul. Și treptat și pielea, după după care ai schimbat și coafura, una potrivită coafura la care toate. Da, din păcate. Deci, practic, eu, din ce îmi povestești tu, eu înțeleg că tu nu ai avut legătură doar cu vestimentația. Nu, Tu ai fost cumva total. cu Toată imaginea. cu toată imaginea. Contează foarte mult să te vezi în oglindă mai frumoasă. Direct reacționezi mult mai bine cu cei din jurul tău, inclusiv familie, colegi de muncă și toată societatea per total. Ele au fost curajoase, doamnele astea care au intrat în program, iar la final chiar se vedeau pe ele că radiază, erau alte persoane deja. Și din ce știm, aceste persoane, majoritatea și-au păstrat acest stil de viață, implementat în 6 luni. Legătura cu... vin la antrenamente Așa. și merg și la shopping, Olivia să se îmbrace. Așa, Exact, foarte bine. Foarte bine. Deci are continuitate. Ok. Și să menționăm că în grup aveam de la 14 ani până la 50-60 de ani femei, adică era o grupă mixtă. Și totuși am reușit ca toată lumea să fie interesat de o schimbare, de o transformare. Așa. Deci eu aș vrea ca în podcast să cerem acordul fiecare participante să putem să punem rezultatele, pentru că ați devenit... Poză before and after, Da. înainte și după chiar sunt diferențe uriașe. S-au întinerit. Asta se poate rezolva, doar că avem nevoie să ne mișcăm destul de repede ca să fie podcastul la timp publicat. Da. Ca să vadă toată lumea. Dar poate că reușim să facem la un moment dat un podcast cu câteva dintre cele care au participat la programul Metamorfoza, să le aducem aici, să ne spună și ele cum au simțit experiența aceasta de a se schimba nu doar prin sport, ci și prin partea de îmbrăcăminte, de vestimentație, de cum să-și aranjează părul. Îngrijire. Adevărul este că sunt aspecte care țin de satisfacția întregului ca și persoană. Am dreptate? Exact, așa e. Aici noi am vrea să motivăm pe toți cei care sunt de vârsta mea, spre 50 sau fanii tăi, prietenii tăi, Olivia. Sunt de toate vârstele femei care ca să nu-și dăm mai alocă curajul, timp. că la mine vin că sunt prea bătrână să încep un Aici sport. am vrut să ajung. Sau merg la ea, că nu mă îmbrac, că Nu mă avantajează, deja nu-mi sunt vine bine, bătrână. da. Aici am vrut să ajung. Olivia a pus punctul pe I. Nu mai își alocă timp pentru ele. Și cumva chestia asta se leagă foarte mult și de stima de sine și cred că de acolo intră cumva într-un cerc vicios. Și nu mai știu să iasă. E în greutate, nu mai știi să ieși de acolo, exact cum spui tu. Și atunci cred că dacă îmbinăm cele două, sportul, pentru că nu totdeauna e suficient sportul. Eu cel puțin am văzut foarte multe persoane care se apucă de sport, merg la sală, fac tot felul de chestii, merg la Kangoo Jumps, renunță după un timp pentru că tot nu se simt ele însăși mulțumite. Și atunci să vii cu un aport cum vine Olivia și cum a fost până la urmă Metamorfoza de care tu îmi povestești,
Cred că este cheia succesului până la urmă pentru oricine care vrea să-și crească cumva încrederea în ea și să se simtă mai bine, nu doar pe termen scurt, să se mențină pe termen lung, să vadă că se poate și pentru ea mai mult și mai bine. Aș vrea să te întreb mai departe pe tine, în ce măsură, nu știu, partea aceasta de fashion inclusă în programele de sport pe care tu le ai și de remodelare pentru persoane ajută pe termen scurt și în ce măsură ajută pe termen lung dintre cele pe care tu știi că vin? Ei oricum, când au început, nu credeau. Noi am ajutat foarte mult că se vor schimba. Așa. Și pas cu în fiecare lună au avut încredere să se îmbrace și la antrenamentele de sport frumos. Au început să cumpere haine de sport cei care niciodată n-au avut haine de sport. Ce înseamnă frumos la o oră de sport? Frumos la o oră de sport să te îmbraci decent, să ai o bustieră care îți protejează sânii, să ai un pantalon care îți acoperă glezna. Depinde, dacă ai kilograme în plus, avem acum curele de slăbit, adică poți să te îmbraci și la o oră de sport, să te simți bine în pielea ta. Eu, de exemplu, la toate evenimentele unde mă duc, pe scenă, la televiziune, eu mă pregătesc să mi se asorteze haina, nu folosesc machiaj la antrenamente pentru că trebuie pielea să se aerisească. Dar totdeauna am o imagine de sport, am o imagine naturală. După care vin femei și mă întreabă, da, câți ani ai? Ok, tu totdeauna ai făcut asta, pentru tine e ușor. Nu e ușor. Sau vin și spun, deja am 2 copii, nu am timp să mă îmbrac, nici nu-mi stă bine în culori, n-am timp să fac sport. De ce ar trebui, nu-mi stă bine rochia nu știu care. Și atunci am venit cu echipa ca să ajutăm, ca să susținem și după 6 luni am continuat cu un alt antrenament unde e menținerea. Da, avem și persoane care s-au lăsat din probleme familiare, de sănătate, dar mulți, cum am vorbit, suntem mândri că fetele vin la antrenamente și se îmbracă frumos. Apropo de ce spuneai mai devreme. Ele, cum zicea Kinga, că nu credeau că o să se schimbe, pentru că ele înainte au mai încercat sport, dar se lăsau, slăbeau 1 kilogram, nu știu, iarăși se îngrășau, pentru că țineau cure care nu erau sănătoase, potrivite pentru ele, dar având suportul întregii echipe, atât pe partea de nutriție, psiholog, sport care să tragă și să le mențină, să le țină un program, nu știu, de 3-4 ori pe săptămână fiecare cum puteau veni și un om care să le susțină și pe partea asta de imagine, că uite, ai mai slăbit, putem schimba, trece la, hai să începem cu, nu știu, o manicură luna aceasta, următoarea lună, să schimbăm puțin freza care te-ar avantaja, culoarea și așa mai departe. Au căpătat încredere și la final chiar au văzut și rezultatele. Au nevoie, femeile și nu numai, au nevoie de un suport, o perioadă pentru a implementa stilul ăsta în viața lor, pentru că viața e oricum pe fugă, pe repede da, înainte, cred cam că tot. deja nu mai e... a trecut timpul și e bine așa să mă îmbrac în negru, să mă îmbrac simplu. Și de ce trebuie să fac sport dacă am 40-50 de ani? Da. Okay. Tu ai spus la un moment dat un lucru. Mă duc la o oră de sport și nu mă duc machiată. De ce? Pentru că pielea are nevoie să respire. Cum convingi? Și eu știu persoane care nu ies din casă să ducă gunoiul dacă nu sunt machiate. Cum convingi un astfel de om să vină la o oră de sport, să transpire toată, fără machiaj? Aici, pe partea de sport... Să se expună între alte 100 de... Poți să ai un machiaj decent, natural. Așa. Port gene ca să nu trebuiască să-mi fac machiaj. Poți un lipstick, un ruj plăcut, natural, nu roșu, dar make-up în niciun caz, pentru că transpirăm și trebuie să eliminăm toxinele din corp care și ne împrospătează fața. Ai vreun, nu știu, mesaj pentru persoanele acestea care vor să încerce și vor să-și depășească cumva limita aceasta de machiaj? Cred că în prima fază, până se vor simți ele încrezătoare, poate să încerce să meargă, nu știu, cu un machiaj, un BB cream, neapărat un fond de ten foarte, care acoperă foarte bine.
în prima fază, dar ulterior e vorba de încredere în tine. Ulterior, când o să vadă că toată comunitatea din care fac parte și fac sport acolo cu ele sunt naturale, sunt acolo cu un alt scop, ca să transpire și să ardă calorii și să aibă un rezultat frumos la final, își dau drumul. Lucrurile vor sta altfel. Da. Cumva senzația de apartenență la un grup cu care te asemeni. Unele da, unele persoane nu pot lucra, să zic, individual și singure. Nu, au nevoie. Toți au avut nevoie de tine, pentru că ei cer sfaturi de la o prietenă dar e altceva când un stilist îți spune adevărul. Nu stă bine sau îți stă bine. Îmi amintesc cu blugi. Deci până a convins, și pe mine inclusiv, cu talie nu știu cum, că stă nu știu... Deci sunt niște sfaturi pe care eu ca sportivă eu nu aș putea să dau așa de bine cum a dat Olivia. Iar când ei au venit la mine și au zis mă doare spatele sau vreau să lucrăm mai mult la triceps pentru că nu pot să port decoltaj sau... Atunci îmi fac un program în care să dezvoltăm și părțile la care ele sunt foarte, foarte sensibile. Minusurile lor, da. Și ea știe ce rochie se asortează, ce culori asortează. Iar eu am lucrat pe partea asta, să-l fac, ca toată lumea să se simtă bine și să ajungă la mărimea S. Bine, noi am pornit din start de la sănătate, că nu ne dorim să trăim într-o lume perfectă, nu există așa ceva, dar sănătatea e prioritară și, în general, grăsimea sau stratul de grăsime nu e sănătos. Și atunci am pornit de la asta. Bine, evident că e mai ușor să lucrezi cu un corp tonifiat, cu mărimi poate mai mici, dar asta nu înseamnă idealul. Sunt și femei de ML care dacă le dăm... Le formezi. Da, ținuta potrivită, care o avantajează, îi vine foarte bine. Îmi vine să întreb un lucru. Ce facem cu bărbații? În comunitatea noastră? În comunitatea voastră și în general ce facem? Pentru că sunt și bărbați care n-au încredere în ei. Da, eu lucrez și pot apela noi, și colecția noastră, da, cu siguranță. Okay. Am are atât pentru femei cât și pentru bărbați. Și Cangogeam este pentru femei și pentru bărbați. Așa, exact. Pentru că știu că de fiecare dată, da, în echipe erau și băieți și bărbați, de toate vârstele. Bine, e drept că bărbații sunt mai tentați să meargă să ridice niște fiare și să tragă de niște Da, cardio care se face la capo, e nevoie, la cangu, are nevoie orice om. Orice om. Uite, înainte de a încheia podcastul, pentru că ne apropiem cu pași repezi, hai să vedem dacă găsim câteva sfaturi pe care să le dăm către persoanele care sunt poate mai corpulente, poate vor să fie motivate. Pot să arăt în ce sunt îmbrăcate? Adică, mă rog frumos, spre 50 de ani. 50, puteți să vă îmbrăcați. Da, am bluza de la Amavi, de la Olivia, e o bluză foarte faină care eu cred că săptămânal port de 2 ori. Și vreau să motivez generația mea să nu e frică și să vedem, să comenteze la podcastul nostru dacă sunt de acord cu vestimentația mea pink azi. Eu cred că vor fi de acord, dar sunt chiar curios să vedem câte comentarii o să lase, pozitive sau mai puțin pozitive, să le vedem. Revin, de exemplu, pentru o persoană care are aproape de 50 sau în jur de vârsta de 50 și care ar vrea să se simtă un pic mai bine. Ai câteva sfaturi, nu știu, cheie, poate 2-3 idei, schimbă aia, pune aia, blugi cu talie înaltă, joasă. Dar hai să nu vorbim de spre 50, să vorbim peste 40 de ani pentru femei care au copii acasă, femei care sunt foarte ocupate și au zis, tai părul scurt și îmi iau o cămașă și s-a terminat. Hai să încurajăm femei. Nu cred că e cea mai bună idee. Din păcate, din experiență și ceea ce vedem și noi în jurul nostru, în România, femeile se căsătoresc, au copii, câteva kilograme în plus, își tund părul și nu se mai machează, nu-și mai fac unghiile, prioritățile lor sunt... Sau ponytail simplu. Da, prioritățile lor sunt, nu că sunt rele, să gătească, să se îngrijească de familie, de copii și așa mai departe, dar trebuie să-și facă timp cumva în toată activitatea lor de mame, soții și așa mai departe și de timp pentru ele, că este foarte important. Ulterior apar frustrări, nu mai sunt mulțumite de ele, se uită în oglindă, nu mai sunt ce au fost și nici nu mai pot ieși de acolo. Important e să
realizeze lucrul acesta și să încerce să facă ceva pentru ele. Cu puțin, câte puțin. Okay. Să înceapă cu sportul. Da. Înceapă cu sportul. Sportul, pe lângă că te face într-o formă mult mai bună a ta, psihic, te lasă pe tine. În orice ajută, dacă ești în formă bună și te duci de 2-3 ori la sport. Acum nu vorbesc numai de Kango Jumps. Ca să te simți bine în pielea ta și să poți să permiți să te îmbraci. Că de aici începe totul. Da. Încrederea în sine. Și vă ajută și în job, peste relația tot. Cu soțul, cu copiii. Da. Aici și mai important. În relația în cuplu ajută. Okay. Și femeile, cei care au participat la programul Metamorfoză, subiectul schimbarea totală, am vorbit și de partea sexuală, cât de mult s-a schimbat relația lor de cuplu. În bine. Da. În bine. Da. Văzând o altă femeie și fizic, și psihic, și în pat. Că mai am o curiozitate către Olivia, mai mult pentru că ea fiind invitata noastră și fiind axată pe partea asta de fashion și de a schimba oamenii. Ce înseamnă de fapt, nu știu, pentru o femeie care vrea să schimbe un pic look-ul, cam ce înseamnă investiția inițială? Cam unde ajunge ca și... Pentru că e un subiect pe care trebuie să-l atingem. Poate sunt persoane care vor și ar fi motivate să facă ceva, dar se gândesc doar la faptul că, ok, nu pot să stric, nu știu, 10.000 de lei ca să-mi schimb vestimentația. Da, sunt și grupuri unde ele pot să-și pună la dispoziția altor femei garderoba lor inițială, ca să mai susțină bugetul pentru achizițiile noi. Noi am făcut asta și probabil o să facem iar, pentru că deja ele nu mai au nevoie de acele haine, pentru că sunt alte mărimi, sunt mult mai mari. Dar nici să le arunce. Dar nici să le arunce, da. Se pot și dona, evident, la tot felul de organizații și așa mai departe, dar se pot și vinde. Resale. Multă lume face asta și nu rușine. Extraordinar, deci... Plus că sunt o grămadă de trebuiau grupuri. Să vândă hainele. Sunt atât pe Facebook, sunt multe alte platforme unde se pot revinde aceste produse să le folosească și asta era o motivație în echipa noastră. Abia așteptăm să vindem hainele mari și să cumpere. Aveți un anumit moment în an în care faceți chestia asta cu cei care au participat? În general la final de proiecte, da. La final de proiecte. În momentul în care, de fapt, se vând schimbările și atunci, practic, nu au nevoie, îți dau seama că au slăbit. L-ul e foarte mare, sau XL-ul sau XXL-ul e foarte mare și mai au ceva ce cu ele. Și atunci ori le donează, ori le pun pe platformele astea de resale. Deci, din start pot aduna, dacă își doresc, alți bănuți din hainele vechi, ca să achiziționeze. Înseamnă că rămâne doar motivația de a vrea să faci ceva până la urmă, pentru că posibilități se găsesc. Și cu bugete mici, mai ales că acum cam toată lumea știe cursul a ceea ce înseamnă retail, că sunt perioade de reduceri, de 2 peste an. Chiar începe în 3 ianuarie, toate companiile mari de fashion își pun la reducere colecția de toamnă-iarnă, unde dacă un pic înveți asta și ești smart, poți să-ți faci garderobe. Exact, poți să-ți faci niște ținute și o garderobă nouă cu bani puțini. Perfect. Da. Bun. Dacă tragem o concluzie din întâlnirea de astăzi, așa, pe scurt. Da? Ce important este moda în sport și sportul în modă. Practic, să ai grijă de tine pe ansamblu. Să faci mișcare, da? Să faci sport. Care e sănătate. Nu vorbim doar de Kango Jumps, dar preferabil, pentru că te ajută ca și întreg organismul. Da. Te ține tânăr. Important este și să te vezi frumoasă. Și aici avem alături de noi astăzi, am avut 2 persoane dragi mie, Kinga și Olivia, care sunt adevărate profesioniste și care... Schimbă vieți, te rog frumos, poți să spui? Schimbă vieți. Așa, și vă pot schimba viața. Trebuie doar să aveți încredere să apelați la ele. Și salutăm și colegii noștri care sunt în grupul nostru. La podcast o să menționăm numele lor pentru că a fost o muncă de echipă. Începem din nou un program în care tot așa așteptăm pe toți cei care sunt deschiși să facă primul pas cu noi. Am înțeles. Noi vă mulțumim pentru că ne-ați urmărit, pentru că ne urmăriți, pentru că vă abonați la canalul de podcasturi Drumul spre 50 alături de Kinga Sebeșten. Mulțumim și invitatei noastre Olivia de astăzi, care vă așteaptă. O să lăsăm un link acolo unde te pot găsi, da? Pentru sfaturi, pentru cei care sunt dispuși să facă o schimbare și să-ți acorde încrederea pe care tu ai dat-o și altora.
Vă mulțumim mult de tot, vă dorim o zi cât mai plăcută, ne revedem mâine dimineață la același podcast, Drumul spre 50. O zi frumoasă! Mulțumim! Mulțumesc.